Bine ați venit și în această dimineață la studiul nostru biblic. Am dorit să începem prin a lăuda pe Domnul cu o cântare și să cântăm cântarea de la numărul 13. De noi fii slăvit, pentru al tău fiu iubit. De noi fii slăvit, pentru al tău fiu iubit, ce pe crucea Golgotei pentru noi s-a jertfit. Aleluia, slavă ție, aleluia, amin. Aleluia, slavă ție, Părinte divin. De noi fii slăvit, Domnul nostru iubit, căci prin jertfă-ți măreață tu ne-ai mântuit. Aleluia, slavă ție, aleluia, amin. Aleluia, slavă ție, Iisus miel divin. De noi fii slăvit, Sfinte Duh prea iubit, că viața cea nouă tu ne-ai dăruit. Aleluia, slavă ție, aleluia, amin. Aleluia, slavă ție, Duh de viață plin. Vreau să ne rugăm pentru început și apoi o să începem studiul nostru biblic. Doamne, venim înaintea Ta cu recunoștință în această dimineață și vrem să-ți mulțumim pentru harul pe care Tu ne-l dai, ca din nou să stăm în fața Ta, Doamne, și să ne închinăm înaintea Ta, chiar dacă în condițiile acestea deosebite. Tu ne știi pe fiecare dintre noi, acolo unde ne găsim, și Tu poți să reverși binecuvântările Tale peste fiecare dintre noi, cei care suntem împărtăși în această dimineață. Te rugăm să binecuvântezi cuvântul Tău, să binecuvântezi pentru noi învățăturile Tale, Doamne. Ajută-ne să luăm aminte la ceea ce vrei să ne spui, Doamne, și trăirea noastră să fie una care să nu fie bazată pe firea pământească, ci pe călăuzirea Duhului Tău cel Sfânt. Binecuvântează adunarea noastră, binecuvântează, Doamne, țara noastră, Doamne, în aceste vremuri de pandemie, Doamne, cercetează-i Tu pe oameni, Doamne, protejează-i Tu, Doamne, și fă să se întoarcă poporul acesta cu față spre Tine pentru a putea să primim din nou binecuvântările Tale și pentru a putea să ne bucurăm din nou de părtășia pe care ne-o dorim în casa Ta, Doamne, la cuvântul Tău. Îți mulțumim pentru toate lucrurile, în numele Domnului Iisus. Amin. O să continuăm studiul nostru biblic despre faptele firii pământești. Suntem la lecția despre îmbuibare și ne-am uitat deja la câteva lucruri cu privire la îmbuibare și la efectele pe care aceasta le are asupra creștinului, asupra vieții credinciosului. Am văzut că ar trebui să trăim vieți echilibrate și din punctul acesta de vedere, să eliminăm excesul în privința mâncării și a celorlalte lucruri și, de fapt, să avem atitudinea potrivită, chiar și în domeniul acesta al alimentației, și asta înseamnă să nu punem un accent prea mare pe trupul nostru, pe stomacul nostru, pentru a ne simți bine, ci să trăim și să punem accent atât pe trup, și o să vedem lucrul acesta, dar mai ales pe suflet și pe hrănirea sufletului nostru. Ne-am uitat la prezentare, forme de prezentare de manifestare ale îmbuibării, și am văzut ospețele, am văzut alimentația din abundență și am văzut trăirea pentru trup. Am văzut că acestea au efecte negative asupra vieții noastre, pentru că declanșează diferite pofte, și am văzut noi că
nicio faptă a firii pământești nu este una izolată, ci sunt fapte care se declanșează unele pe celelalte. Și am văzut lucrul acesta din a doua epistolă a lui Petru. Am văzut că afectează normalitatea vieții. Nu-i normal ca omul să mănânce prea mult și prea bine și e normal să avem o viață echilibrată care să conțină toate substanțele de care noi avem nevoie ca și organism pentru funcționarea optimă a trupurilor noastre. Și am mai văzut un efect: omul devine carnal. În loc să devină duhovnicesc, așa cum ne învață Cuvântul lui Dumnezeu, omul devine firesc, atâta timp cât pune accent pe fire. Am văzut că trebuie să ne bucurăm de ceea ce Dumnezeu ne dă și să fim recunoscători pentru ceea ce Dumnezeu ne dă. Am văzut că trebuie să mâncăm din toate lucrurile, avem această libertate să mâncăm din tot ceea ce Dumnezeu a pus la dispoziția noastră. În același timp am văzut că n-ar trebui să facem din această libertate pe care o avem un motiv prin care să atentăm cumva la cugetul celui de lângă noi. Și am văzut că ar trebui să avem și perioade în care să renunțăm la alimente. Postul este una dintre ele, când ar trebui să ne concentrăm mai mult pe viața spirituală și pe apropierea mai mult de Dumnezeu. Și am văzut noi și câteva exemple în sensul acesta. Ce efecte are asupra credinciosului faptul că elimină îmbuibarea? De fapt, alimentația are scopul de a potoli foamea și de a hrăni organismul. Și asta se întâmplă printr-o alimentație corectă, sănătoasă, echilibrată, și asta dorește și Dumnezeu pentru noi. Nu o să ne ducem acolo, dar în cartea Exodul, după ce poporul a ieșit din țara Egiptului, a trecut Marea Roșie, aveau nevoie de hrană. Și Dumnezeu le-a dat hrană. Și Dumnezeu le-a dat mană. Și Dumnezeu le-a spus cât să culeagă în fiecare dimineață pentru fiecare zi. Cât este necesar pentru fiecare și atâta trebuiau să culeagă. Știți istoria, mulți dintre cei care erau acolo, așa cum mulți dintre noi astăzi, au început să strângă mai mult, să acumuleze lucrurile acestea, să își facă provizii, și lucrul acesta n-a făcut decât să îl deranjeze, ca să spun așa, într-un fel pe Dumnezeu. Și hrana aceea care a fost suplimentară peste ceea ce trebuiau ei să culeagă s-a stricat. Îi eterna întrebare: sau mâncăm ca să trăim sau trăim ca să mâncăm? Și cred că fiecare dintre noi putem să dăm răspunsul corect. Avem nevoie de hrană pentru a trăi, dar n-ar trebui să facem din mâncare un scop în sine al vieții. Ei, printr-o trăire echilibrată, noi atât ne hrănim cât avem nevoie, ne potolim foamea și ne dăm organismului nostru substanțele de care are nevoie pentru o funcționare optimă, dar în același timp, printr-o hrănire echilibrată și cu atenție, îi protejăm și pe cei slabi. Și ne-am uitat la lucrul acesta în Roman, capitolul 14, și am văzut că n-ar trebui libertatea noastră să atenteze la viața cuiva și la principiile cuiva. Apoi, în al doilea rând, hrănirea aceasta echilibrată susține, de fapt, sănătatea și produce bucurie.
Acum, o alimentație nesănătoasă duce la probleme de sănătate. Și asta afectează organismul nostru. Acum, n-aș vrea să confundăm îmbuibarea cu situația în care cineva s-ar putea găsi să fie, supraponderal sau obez sau în alte situații. Nu pune niciodată semnul legal între aceste lucruri. Da, îmbuibarea poate să ducă la supraponderabilitate și la obezitate, dar nu întotdeauna se întâmplă acest lucru. Sunt oameni care sunt slabi din punct de vedere fizic, dar care se îmbuibă, și sunt oameni care mănâncă foarte puțin și care se îngrașă, pentru că așa e organismul. Câteodată mai intervin și dereglări în organism și surorile noastre știu cel mai bine lucrul acesta, cât muncă e ca să-și păstreze greutatea cât de cât normală. Dar o viață echilibrată, lipsită de îmbuibare, duce implicit și la sănătatea trupului. Avem un exemplu în cartea Daniel, atunci când Daniel împreună cu tovarășii lui, mai mulți care au fost luați captivi din Iuda și duși în Babilon, au fost duși acolo și puși în Academia Împăratului Babilonului. Le-a fost pusă la dispoziție cel mai variat meniu din care se servea la masa împăratului. Acum, cunoscând lucrul acesta și ce se servea la masa împăratului, pentru că erau de fapt mâncăruri care erau închinate și jertfite idolilor, Daniel împreună cu tovarășii lui au decis să nu mănânce din mâncarea aceasta și erau probabil și alimente care erau interzise pentru evrei din punctul de vedere al legii lui Dumnezeu, și ei au solicitat să mănânce un meniu vegetarian. Și Daniel spune famenului care era însărcinat cu alimentația lor, iată ce spune Daniel 1:12. Încearcă pe robii tăi 10 zile și să ni se dea de mâncat zarzavaturi și apă de băut. Să te uiți apoi la fața noastră și a celorlalți tineri care mănâncă din bucatele împăratului și să faci cu robii tăi după cele ce vei vedea. Și iată, după 10 zile, ei erau mai bine la față și mai grași decât toți tinerii care mâncau din bucatele împăratului. Deci, iată o mâncare care îl onorează în același timp pe Dumnezeu. Avem aici exemplul acesta, susține sănătatea și produce bucurie. În al treilea rând, ca efect al unei vieți echilibrate, este că, și aș vrea să fim foarte atenți la lucrul acesta și foarte important, conferă trupului nostru, al credinciosului, statutul de templu al Duhului Sfânt. Noi știm lucrul acesta. Trupurile noastre sunt temple ale Duhului Sfânt și cuvântul lui Dumnezeu face afirmația aceasta și nu odată, ci de mai multe ori. Ei, ar trebui să ne purtăm atunci cu trupurile noastre ca și cu niște temple ale Duhului Sfânt. Și dacă toți suntem în cartea Daniel, aș vrea să ne uităm în capitolul 9 cu versetul 3. Atitudinea lui Daniel într-o împrejurare specială, când a înțeles din cuvântul lui Dumnezeu că poporul își cam ispășise pedeapsa 70 de ani în robia babiloniană, atât cât prevăzuse Dumnezeu. Și iată ce spune Daniel în această împrejurare și care e reacția lui Daniel. În anul dintâi, versetul 2, în anul dintâi a domniei lui, era vorba de Dariu,
eu, Daniel, am văzut din cărți că trebuiau să treacă 70 de ani pentru dărâmăturile Ierusalimului după numărul anilor despre care vorbise Domnul către prorocul Ieremia. Și mi-am întors fața spre Domnul Dumnezeu ca să-L caut cu rugăciune și cereri, postind în sac și cenușă. Iată, Daniel înțelege lucrul acesta și trece la post. Și postește și înțelege că chiar și trupul său trebuie să fie dedicat lui Dumnezeu. Mergem în Roman, capitolul 14. Și versetul 17 spune căci împărăția lui Dumnezeu nu este mâncare și băutură, ci neprihănire, pace și bucurie în Duhul Sfânt. Deci, noi ca niște cetățeni ai împărăției, n-ar trebui să punem și nu trebuie să punem accent doar pe mâncare și pe băutură, adică pe trupul acesta și pe poftele trupului, deși trebuie să avem grijă de trupul nostru, pentru că este templul Duhului Sfânt, ci spune neprihănire, pace și bucurie în Duhul Sfânt. Chiar și trupul nostru trebuie să trăiască în neprihănire, în pace și să aibă bucurie în Duhul Sfânt. Ei, o alimentație sănătoasă, echilibrată, lipsită de excese și de îmbuibare, va conferi trupului nostru acest statut de templu sfânt. O să ne uităm în continuare la câteva exemple biblice. Și așa cum v-am obișnuit, o să ne uităm la exemple negative și o să ne uităm și la exemple pozitive în cuvântul lui Dumnezeu. Exemple negative. O să ne ducem pentru început în Vechiul Testament și o să ne uităm la câțiva împărați care aveau, și împărații aveau obiceiul acesta, dar nu numai, și o să vedem lucrul acesta, de a da diferite ospețe. Ospețe care erau caracterizate de excese, de îmbuibare, de tot felul. Și ne ducem în prima carte a Bibliei, în Genesa, capitolul 40. Dacă ne ducem acolo, imediat recunoașteți istoria. Versetele 20 și 20 la 22 este vorba despre Faraon care îi serbează ziua de naștere. Și ce credeți că face Faraon în ziua lui de naștere? Dă un ospăț. Și la ospățul acesta se împarte și dreptatea. A treia zi era ziua nașterii lui Faraon. El a dat un ospăț tuturor slujitorilor săi și a scos afară din temniță pe mai marele paharnicilor și pe mai marele pitarilor în fața slujitorilor săi. Pe mai marele paharnicilor l-a pus iarăși în slujba lui de paharnic ca să pună paharul în mâna lui Faraon. Iar pe mai marele pitarilor l-a spânzurat după tălmăcirea pe care le-o dăduse Iosif. Deci, iată, un ospăț dat de Faraon. Acum toate lucrurile erau sub controlul lui Dumnezeu și noi știm lucrul acesta, dar nu cred că era cea mai bună modalitate de a judeca lucrurile în cadrul unui ospăț. Și o să mai vedem aceeași greșeală pe care o fac și alți împărați când iau decizii în cadrul ospețelor. Mergem și la un împărat al lui Israel, la Saul, primul împărat al lui Israel, 1 Samuel, capitolul 20. Saul
dă acolo o masă specială și un ospăț și avea el acolo pe cineva care era ca un ghimpe în coasta lui și pe care îl voia acolo la ospățul acela, dar care nu se prezintă. 1 Samuel, capitolul 20, versetul 24 în jos. David s-a ascuns în câmp. A venit luna nouă și împăratul a luat loc la ospăț ca să mănânce. Împăratul a șezut ca de obicei pe scaunul lui lângă perete. Ionatan s-a sculat și Abner a șezut lângă Saul. Dar locul lui David a rămas gol. Știți istoria, probabil vă aduceți aminte. Trece prima zi, Saul nu întreabă nimic, a doua zi, dar unde-i David, ce s-a întâmplat cu David? Ionatan spune că el l-a învoit să meargă la casa părintească, la Betleem, și Saul izbucnește plin de furie și de mânie la adresa lui David și la adresa lui Ionatan, pentru că se împrietenise tocmai cu dușmanul său, cu David. Și ospățul acela, o masă aceea care trebuia să fie o masă de dragoste, o părtășie între împărat și toți slujitorii lui, se transformă într-o masă de ceartă sau o masă cu ceartă. Trebuie să fim foarte atenți. Pentru că chiar și în timpul unor evenimente pe care le avem, poate de multe ori în familiile noastre, și ne adunăm toți la masă, să existe momente de tensiune și lucrurile să degenereze și să meargă spre ceartă în loc să meargă spre părtășie. Un alt exemplu, un alt împărat, de ăsta cu siguranță vă aduceți aminte, Ahasveros. Era împăratul despre care se relatează în cartea Estera. Și ni se spune despre Ahasveros că a dat un ospăț. Și ospățul lui n-a fost unul tocmai scurt, că a durat nu mai mult, nici mai puțin decât 6 luni. 6 luni de ospăț. Și după aceste 6 luni de ospăț, urmează încă un ospăț de 7 zile. După ce au trecut aceste zile, 180 de zile, ni se spune în versetul 4, în versetul 5 spune: după ce au trecut aceste zile, împăratul a dat întregului său popor care se afla în capitala Susa, de la cel mai mare până la cel mai mic, un ospăț care a ținut 7 zile în curtea grădinii casei împărătești. Ei, un ospăț în care, am mai vorbit despre lucrul acesta, împăratul își adună toți slujitorii, toți cei care erau responsabili de diferite ținuturi, pentru că erau sub amenințarea Greciei. În vremea aceea era Imperiul Persan, care se confrunta deja cu ascensiunea Greciei și se adună la un ospăț să pună la cale strategia militară împotriva Greciei, care era deja o amenințare. Și se vede că au făcut lucrul acesta la un ospăț, pentru că strategia lor militară a fost una falimentară și au fost biruiți în final. Da? Nu despre lucrul acesta vorbește cartea Estera, ci ne vorbește despre un alt aspect, un ospăț care se termină cu divorț. Pentru că Ahasveros, la îndemnul celor care erau acolo cu el, și voind să-și etaleze prea frumoasa lui soție și împărăteasă pe Vasti, o cheamă pe aceasta să se prezinte în fața tuturor invitaților care erau acolo și nu erau, știu eu cum să spun, în cea mai decentă formă. Spune că în a 7-a zi, pe când inima împăratului era veselă, și asta în o formă elegantă de a spune că era beat, de fapt,
a poruncit să vină împărăteasa și împărăteasa a refuzat și asta a dus la divorțul de către Vasti. Deci, iată, un ospăț cu divorț. Un alt exemplu de împărat, Belșațar. În vremea lui Daniel, urmașul lui Nebucadnețar, la tronul Imperiului Babilonian, era Belșațar, care dă un ospăț și în timpul acestui ospăț îi se arată o mână care scrie câteva cuvinte pe perete, dar ce este interesant este că ospățul acesta pe care îl dă Belșațar este un ospăț în care de fapt îl necinstește total pe Dumnezeu. Pentru că Belșațar dă poruncă ca toate vasele care fusese luate din templul de la Ierusalim și care erau dedicate slujirii lui Dumnezeu, Nebucadnețar le luase, dar măcar nu le folosise în ospețele lui. Dar Belșațar dă poruncă să fie folosite acestea în ospățul lui și în aceeași seară a ospățului îi se decretează de fapt din partea lui Dumnezeu și decăderea lui și de fapt în noaptea următoare el este omorât și își pierde împărăția. Și Imperiul Babilon se destramă de fapt în Imperiul Medo-Persan. Deci, iată, un ospăț profanator, care îl profanează pe Dumnezeu și lucrurile sfinte ale lui Dumnezeu. Și ne mai uităm la un exemplu de împărat, de data aceasta din Noul Testament, și cu siguranță deja v-ați gândit la Irod. Irod, care dă și el un ospăț și în fața căruia dansează fiica nevestei lui. În Marcu avem această relatare. Marcu, capitolul 6, de la versetul 22. Din nou, e o zi de naștere pe care Irod și-o serbează. Spune, fata Irodiade a intrat la ospăț, a jucat și a plăcut lui Irod și oaspeților lui. Împăratul a zis fetei, cere orice vrei și îți voi da. Apoi a adăugat cu jurământ, orice îmi vei cere, îți voi da, fie și jumătate din împărăția mea. Fata a ieșit afară și a zis mamei sale, ce să cer? Și mama sa i-a răspuns, capul lui Ioan Botezătorul. Decizii luate la ospăț în urma îmbuibării. Iată câteva exemple de ospețe pe care împărații le-au dat și în care au dus de cele mai multe ori la dezastru și la decizii greșite pe care aceștia le-au luat. Ne-am mai putea uita la alte exemple. Samson este într-o situație în care participă la un ospăț și acolo pune o ghicitoare și nimeni de acolo nu e în stare să răspundă și fata pe care el o iubea îl înduplecă și smulge cumva răspunsul și viața lui Samson este pusă în pericol pentru că trebuia să dea 30 de haine de schimb celor care ghiceau răspunsul sau care spuneau răspunsul la ghicitoarea lui. Iată unde poate să ducă ospățul câteodată. Sau mai avem exemplul lui Nabal. Nabal, care era un om bogat, dar care nu voia să dea nimănui nimic și David avea nevoie de hrană
pentru ostașii lui și acesta refuză să-i dea, în ciuda faptului că David l-a ajutat oferind protecție turmelor lui atunci când au fost în preajma lui David. Nabal dă un ospăț și la sfârșitul acestui ospăț Abigail, nevastă sa, îi spune că de fapt trimisese lui David ceva daruri, ceva de mâncare. Și ăsta, în culmea zgârceniei lui, face un accident vascular și după 10 zile ni se spune că moare. Ospățul celui rău l-am putea numi, ospățul lui Nabal. Dar sunt și exemple pozitive, de oameni care au trăit cumpătat, de oameni care n-au căutat excesele în acest domeniu. Spuneam și duminica trecută, noi avem libertatea să mâncăm din tot ceea ce Dumnezeu ne-a pus la dispoziție. Fiecare dintre noi ne cunoaștem organismul, știm ce mâncăruri ne priesc și cam ce mâncare nu ne priește și îi înțeleg din partea noastră dacă ne ferim de lucrurile care nu ne fac bine, chiar dacă altora le fac bine. Avem această slobozenie, așa cum spuneam, de a mânca din orice. Numai că, din nou, reiterez același lucru, să nu facem din slobozenia noastră un mijloc prin care să ofensăm pe fratele nostru. Avem câteva exemple. Iacov care se află fugar în cartea Genesa, Iacov, fiul lui Isaac, este fugar în urma întâmplării pe care a avut-o cu binecuvântarea furată de la fratele său și pe care a primit-o de la tatăl său. Iată ce spune Iacov în fuga lui, la un moment dat se oprește și stă de vorbă cu Dumnezeu în Genesa 28:20. Era la Betel, acolo unde a avut și acea viziune cu scara cerului. Și iată ce spune. Iacov a făcut o juruință și a zis: dacă va fi Dumnezeu cu mine și mă va păzi în timpul călătoriei pe care o fac, dacă îmi va da pâine să mănânc și haine să mă îmbrac, și dacă mă voi întoarce în pace în casa tatălui meu, atunci Domnul va fi Dumnezeul meu. Spune Iacov aici, dacă îmi va da pâine să mănânc. Și vorba despre hrana de subzistență. Iacov nu spune dacă îmi va da Dumnezeu bogăție, ci dacă îmi va da hrana de care am nevoie în fiecare zi. E același lucru pe care Domnul Iisus îl spune în rugăciunea Tatăl nostru. Pâinea noastră, cea de toate zilele. E hrana zilnică de care avem nevoie. Și Iacov spune, dacă îmi va da pâine să mănânc. I-a dat Dumnezeu. I-a dat mult mai mult decât atât. Și când Iacov, după 20 ceva de ani, se întoarce plin de bogăție. Pentru că Dumnezeu a fost Cel care l-a binecuvântat. Dar Iacov se mulțumește cu puțin. Hrana suficientă vieții. N-ar trebui să ne dorim să avem prea multe lucruri. Adică să ne dorim în sensul de a face o poftă sau o obsesie din aceasta. Dacă Dumnezeu va dori să ne binecuvinteze, o va face. Noi trebuie să fim Lui credincioși și, repet ceea ce spuneam și duminica trecută, de fapt Scriptura spune, dacă avem ce mânca și cu ce ne îmbrăca, de fapt lucrul ăsta îl spune și Iacov, ne este îndeajuns. Ne-am uitat deja la Daniel, care alege pentru o perioadă un meniu vegetarian, atunci când era în Babilon.
Și puteau să zică tinerii ăștia, acum tata și mama nu sunt aici, avem la dispoziție acum mâncărurile pe care nici nu le-am visat noi vreodată în Iuda, chiar dacă erau din familii, dintre cele mai importante familii din Iuda, care nu duceau lipsă, puteau să se bucure de tot ceea ce primeau de la masa împăratului. Și Daniel și tovarășii lui spun, nu o să ne dai verdețuri. Lucruri care nu erau compromise. Și am vorbit despre asta mai înainte. Și Dumnezeu a binecuvântat decizia lor. Avem un exemplu special. Ne-am uitat deja la o frântură din cartea Estera și știți ce se întâmplă în cartea Estera și izbăvirea pe care o dă Dumnezeu la finalul cărții. Și istoria aceea are ca rezultat sărbătoarea Purim, pe care Dumnezeu o instituie atunci pentru popor, ca o aducere aminte a izbăvirii pe care a dat-o Dumnezeu. Și e ceva special la sărbătoarea aceasta, pentru că e în total contrast cu ospățul pe care îl dă Ahasveros la începutul cărții. E în total contrast ospățul sau ospețele pe care le dădeau evreii cu ocazia acestei sărbători. Și citim pentru asta Estera, capitolul 9, și o să mergem de la versetul 17. Aceste lucruri s-au întâmplat în a 14-a zi a lunii Adar. În ziua a 14-a, iudeii s-au odihnit și au făcut din ea o zi de ospăț și de bucurie. Cei ce se aflau la Susa s-au strâns în ziua a 13-a, în a 14-a și a 14-a, dar în ziua a 15-a s-au odihnit și au făcut din ea o zi de ospăț și de bucurie. De aceea, iudeii de la țară, care locuiesc în cetăți fără ziduri, au făcut din ziua a 14-a a lunii Adar o zi de bucurie, de ospăț și de sărbătoare, în care își trimit daruri unii altora. Și versetul 22. Ca zile în care căpătaseră odihnă, scăpând de vrăjmașii lor, le-a poruncit să prăznuiască luna în care intrarea lor se prefăcuse în bucurie și jalea lor în zi de sărbătoare. Și să facă din aceste zile niște zile de ospăț și de bucurie, când să-și trimită daruri de mâncare unii altora și să împartă daruri celor lipsiți. Vedeți contrastul? Această sărbătoare, acest ospăț pe care evreii sunt învățați să-l țină, spune o zi de sărbătoare și de bucurie ca aducere aminte a intervenției divine prin care ei au fost eliberați, dar era o sărbătoare specială pentru că avea de-a face cu darul. Spune să dea daruri de mâncare unii altora, să-și facă daruri, să dea, nu să ia pentru ei, și să împartă daruri celor lipsiți. În total contrast cu îmbuibarea, îi a da o masă la care să inviți sau din care să împarți și celor care nu au. Deci, iată marea diferență. Avem apoi pe Ioan Botezătorul, despre care știm că avea un meniu foarte, foarte sărăcăcios și cu ce se hrănea, și nu era o excepție când mânca lăcuste și miere sălbatică, ci cam asta era hrana lui zilnică. Avem apoi exemplul apostolului Pavel, despre care spune, de fapt el spune despre sine, și aș vrea să mergem în Filipeni, capitolul 4. Pavel nu spune că
a răbdat tot timpul de foame. Că asta ar trebui să facă un credincios, să nu mănânce niciodată, să se sature și... Nu. Și Pavel spune că de fapt versetul 11. Nu zic lucrul acesta având în vedere nevoile mele, căci m-am deprins să fiu mulțumit cu starea în care mă găsesc. Știu să trăiesc merit și știu să trăiesc în belșug. Cu alte cuvinte, Pavel spune, când n-am decât pâine, mă mulțumesc cu pâine. Când am și friptură, mă bucur de friptură. Știu să trăiesc și smerit și știu să trăiesc și în belșug. În totul și pretutindeni m-a deprins să fiu sătul și flămând, să fiu în belșug și să fiu în lipsă. Pot totul în Hristos care mă întărește. Este exact ceea ce spuneam duminica trecută. Să ne bucurăm de ceea ce Dumnezeu ne dă, de partea noastră. Dacă Dumnezeu ne dă câteodată mai mult, să ne bucurăm de mai multul ăla. Dacă în alte situații avem mai puțin, să ne bucurăm de puținul pe care îl avem. Să trăim vieți echilibrate. Dragii mei, îmbuibarea are de a face cu natura noastră păcătoasă. Și ar trebui să tratăm cu seriozitate această problemă, pentru că are de a face și cu sufletul nostru și are de a face și cu trupul nostru. Are de a face și cu sănătatea sufletului, spirituală, dar are de a face și cu sănătatea trupească. Și de aceea, o viață echilibrată în domeniul acesta va fi o binecuvântare pentru noi. Să trăim astfel încât să îl glorificăm pe Dumnezeu. De fapt, una dintre roadele Duhului Sfânt pe care le găsim în Galateni, capitolul 5, versetul 23, este și înfrânarea poftelor. Înfrânarea poftelor. Trupul ăsta poftește. Poftește multe și poftește mult. Însă, am repetat-o de multe ori pe parcursul studiului acesta și probabil că o să o mai repet dacă Dumnezeu va îngădui. Noi trebuie să trăim călăuziți nu de firea noastră pământească, ci de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Asta se va reflecta și asta se va vedea chiar și în domeniul alimentației noastre, care am zice că nu are de a face cu Dumnezeu și cu viața spirituală. Ei, uite că are. Eu mă rog ca Domnul să ne ajute să fim oameni care să trăim călăuziți de Duhul lui Dumnezeu. Să înfrânăm și poftele acestea ale trupului și prin aceste decizii pe care le luăm în privința alimentației noastre, în privința vieții de zi cu zi, să-L onorăm și să-L glorificăm pe Dumnezeul nostru. Nu știți că trupurile voastre sunt temple ale Duhului Sfânt? Prin trupurile noastre ar trebui să fie glorificat Dumnezeu. Și eu mă rog ca Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Amin.